Cadrul proiectului este în GAL, bani europeni. Am aflat de la Primăria Comunei Zorleni, în care am luat legătura cu un proiectant care se ocupa de proiectele zonei noastre, podul înalt. Am luat legătura, am făcut un contract, am prezentat situația firmei, domeniul de activitate, în care am mai fost sfătuit și îndrumat. A demarat procedura a proiectului, anevoioasă, lungă, condiții, multe drumuri, multe hârtii, din care unele certificate expiră până ei pe următoarele. În timp ce a derulat proiectul, am fost nevoit să fac un credit la bancă. A fost pe o perioadă lungă. Când am început proiectul, aveam sumele, dar pe parcurs, lucrări, bani investiți, plăți mai puține, la stat mai sigure, fără să încasez, și am ajuns la bancă. Dar am luat credit, am făcut și achiziția și acum utilajul lucrează. Sunt mulțumit, e un utilaj nou, condițiile de lucru a operatorului sunt mai bune, calitatea lucrării mai bună și sperăm să mergem înainte, să prosperăm. Da, îmi preconiză să mai încerc și altceva, că activitatea care am derulat-o merge cam anevoios. Lucrări pe datorie, banii după un an, plățile la stat la facturare și el anul se scurtează. Au fost momente multe care am vrut să renunț la proiectul respectiv. Timpul lung, multe condiții, multe cerințe și mă orientasem, dacă nu am bani, îmi iau un utilaj în leasing să pot să-mi derulez activitatea. Dar am reușit. Și e bine.